Salut și bine ați venit pe canalul Birdfish Wood and Epoxy Resin. În clipul precedent v-am prezentat cum am pregătit modelul mesei de cafea, așezarea lemnului, pregătirea acestuia, așezarea în cofrag și turnarea rășinii. Dacă nu ați văzut încă clipul, găsiți linkul primei părți în descrierea acestui clip și vă invit să o vedeți. Rășina are acum deja o săptămână de când este turnată și este deja maturată suficient pentru a fi scoasă din cofrag. Desfac clemele de fixare și demontez cofragul pentru a scoate masa, sperând ca aceasta să nu fie lipită. Cu ajutorul unei dălți și al unor pene de lemn pe care le folosesc de obicei la scoaterea din cofrag a meselor, reușim să facem o treabă bună. Masa a ieșit perfect din cofrag, deci agentul de demulare folosit și-a făcut treaba. Vedem pe spate că prinderea lemnului și turnarea au fost făcute perfect. Având în vedere că lemnul la un capăt era semi-rotund și mai era un nod pe partea de dedesubt, rășina nu a ajuns să umple aceste goluri și trebuie să completez acum. Prima dată curăț bine și degresez marginile unde o să lipesc niște bandă adezivă de hârtie pentru a închide și izola spațiul unde o să torn rășina. Nu uitați să lăsați un like, să vă abonați dacă vă place ceea ce fac, să distribuiți dacă voi credeți că poate ajuta pe cineva, iar pentru asta eu vă mulțumesc, pentru că mă ajută să continui să realizez clipuri de genul acesta. Aștept cu drag comentariile voastre, cu întrebări și sugestii, cu ce ați dori să vedeți pe canal, iar eu o să răspund la fiecare în parte cu plăcere. Pregătesc rășina pe care o să o pigmentez încercând să obțin aceeași culoare pentru a completa acest colț rămas gol la turnare. Odată reușit acest procedeu, umplem cu rășină golul din acest colț de la măsuța de cafea și apoi lăsăm să se întărească. A doua zi, rășina este deja întărită și putem să ne ocupăm de cealaltă găurică rămasă neumplută.
După 48 de ore de la completări, așez blatul pe masă de la CNC pentru a fi planat perfect. Un procedeu care durează destul de mult, dar pe repede înainte arată chiar frumos. Odată planat blatul mesei de cafea, tai marginile acesteia perfect la 90 de grade cu ajutorul circularului de mână și a șinei de ghidare, care are o tăietură impecabilă. Între timp zăpada s-a topit, soarele a ieșit, deci este plăcut să lucrezi afară. Când marginea este perfectă, cu ajutorul frezei rotunjim bine muchiile măsuței de cafea. Mă apropii ușor de sfârșitul proiectului. Sunt în punctul în care șlefuiesc cu diferite granulații blatul pentru a avea un rezultat spectaculos. Încep cu o granulație de 60 până la 220 sau 320, folosind un pulverizator cu apă între diferitele granulații pentru a scoate în evidență porii lemnului. Între timp, ascult muzică, ascult câte un podcast, iar treaba merge ca unsă. Rezultatul începând să se vadă cu ochiul liber. În timp ce șlefuiam, cu ajutorul lămpii LED am observat câteva găurele care trebuie completate. Iau fiecare găurică la rând și verific atent să nu pierd vreuna. Nu aș vrea ca o găurică să strice frumusețea acestei mese. Este o treabă micăloasă, unde este nevoie de răbdare, ca pe întreg procesul de altfel. Când am terminat cu găurelele, șlefuiesc iarăși cu atenție, până când nu se mai vede nimic imperfect. Acum că am terminat de șlefuit și de finisat blatul mesei de cafea, este timpul să ștanțez blatul cu logo-ul brandului Bedfish Wood. Ultimul pas pe care trebuie să îl fac este tratarea lemnului cu ulei. Folosesc un ulei care din punctul meu de vedere este cel mai bun de pe piață. Toate acestea, după ce am încercat
mult mai multe tipuri de ulei. Este vorba de rubiu monocat, care conține tot ce trebuie pentru a avea un finisaj de calitate premium și produsele pe care le fac. După ce întind uleiul cu o racletă, folosesc un burete pentru a ajuta uleiul să pătrundă și mai bine în lemn. După 30-40 de minute de la aplicarea uleiului, cu ajutorul cârpelor șterg surplusul de ulei până când cârpele nu se mai lipesc de suprafața mesei. Acesta este rezultatul final. După ce am lăsat măsuța să se usuce minim 48 de ore și apoi am montat picioarele alese de proprietarul mesei. Vă las să vedeți fotografiile cu măsuța de cafea, specificând că nu sunt cel mai bun fotograf. Vă mulțumesc că ați urmărit până la capăt, sperând că acest clip a fost plăcut și de ajutor pentru cine ar vrea să încerce acest lucru. Vă invit să dați like, să distribuiți clipul dacă doriți, să vă abonați la canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu postările noastre, care sperăm să fie din ce în ce mai spectaculoase și unde să dezvăluim și alte lucruri pe care nu le-ați văzut în acest clip.